Ziua Mondială a Animalelor, sărbătorită pe 4 octombrie, aduce în prim plan grija pentru animale. În Timiș, polițiștii de la Biroul pentru Protecția Animalelor au marcat această zi printr-o vizită la două asociații care se ocupă de salvarea și îngrijirea câinilor fără stăpân. Au adus cu ei aproximativ 300 de kilograme de hrană uscată, pe care au donat-o câinilor și pisicilor aflate în adăposturi. Polițiștii reamintesc oamenilor că abandonarea animalelor este ilegală, iar adoptarea acestora din adăposturi este o acțiune nobilă.